Salut! Ești pe canalul Somn cu Istorie. Dacă îți plac lecțiile calme care te ajută să adormi, abonează-te la canalul nostru pentru a nu rata episoade noi. Bucură-te de ascultare! Planete locuibile. În căutarea unei a doua case. Introducere. De ce este important să cauți o a doua casă? De-a lungul istoriei, omenirea s-a străduit să exploreze lumea din jurul nostru. Mai întâi am explorat oceanele, apoi continentele, iar în secolul al XX-lea, oamenii s-au aventurat în spațiu. Dar, în ciuda progreselor extraordinare în știință și tehnologie, planeta noastră Pământ rămâne singurul loc cunoscut unde există viață așa cum o știm. Cu toate acestea, Pământul nu este etern. Amenințarea la adresa existenței sale devine din ce în ce mai reală. Schimbările climatice, încălzirea globală, pierderea biodiversității, pandemiile, amenințările nucleare, suprapopularea, toți acești factori pun sub semnul întrebării viitorul Pământului. Da, omenirea are o tehnologie incredibilă și capacitatea de a se adapta la schimbare, dar există limite ale capacităților noastre. În aceste circumstanțe, căutarea altor planete locuibile devine nu doar o sarcină științifică, ci și un obiectiv strategic important. Trebuie să înțelegem. Există o a doua casă undeva în univers unde omenirea ar putea continua să existe? Ce se întâmplă dacă planeta noastră natală devine nelocuibilă? La fel de important este faptul că Pământul nu este singurul loc din univers unde pot exista condiții potrivite pentru viață. În fiecare an, astronomii descoperă tot mai multe exoplanete. Planete situate în afara sistemului nostru solar care ar putea susține viața. Studierea acestor exoplanete ar putea fi esențială pentru viitorul nostru, deoarece este probabil ca unele dintre ele să aibă condiții similare cu cele de pe Pământ. Ce sunt exoplanetele? Exoplanetele sunt planete care orbitează în jurul stelelor din afara sistemului nostru solar. Până în anii 1990, existența exoplanetelor era considerată o ipoteză, dar odată cu dezvoltarea instrumentelor astronomice, cum ar fi telescoapele și radiotelescoapele, oamenii de știință au început să găsească din ce în ce mai multe dovezi ale existenței lor. În 1995, astronomii Jean-Michel Mayer și Didier Queloz au descoperit prima exoplanetă care orbitează o stea similară Soarelui nostru, 51 Pegasi. Acest moment a fost un punct de cotitură pentru astronomie, o descoperire care a dus la o adevărată revoluție în explorarea spațiului. De atunci, astronomii au descoperit mii de exoplanete, iar numărul lor continuă să crească în fiecare an. Oamenii de știință cred acum că există multe planete potențial locuibile. Aceste planete ar putea avea caracteristici similare cu Pământul, cum ar fi amplasarea în sistemul solar, posedarea apei lichide și condiții atmosferice adecvate. Explorarea spațiului este esențială pentru viitorul nostru. Căutarea exoplanetelor și studiul locuibilității lor sunt de o importanță capitală pentru viitorul umanității. De ce ar trebui să căutăm o a doua casă? Răspunsul constă în câteva aspecte cheie. Supraviețuirea umanității nu este eternă. În următoarele miliarde de ani, Soarele se va transforma treptat într-o gigantă roșie, ceea ce va face ca condițiile pentru viața pe planeta noastră să fie extrem de nefavorabile. În plus, amenințări precum impactul asteroizilor, războaiele nucleare, catastrofele climatice globale și alte situații de urgență ar putea apărea mult mai devreme în viitor, când Pământul va înceta să mai fie locuibil pe termen lung. Studiind exoplanetele, putem nu numai să învățăm mai multe despre univers, ci și să dezvoltăm noi tehnologii care ne vor ajuta să rezolvăm problemele Pământului, cum ar fi crizele energetice, crizele alimentare, formarea altor planete, procesul de transformare a acestora în planete locuibile. Cunoștințele dobândite pot ajuta la îmbunătățirea stării ecologiei Pământului,
De exemplu, prin crearea de noi metode de protejare a atmosferei și a resurselor de apă, a resurselor și oportunităților. Spațiul meu este doar un habitat, ci și o sursă de resurse nelimitate. Exoplanetele situate la o distanță suficientă de noi pot conține minerale și elemente rare sau dificil de obținut pe Pământ. De exemplu, metalele rare necesare pentru tehnologie avansată pot deveni disponibile prin explorarea exoplanetelor. Acest lucru creează noi oportunități economice pentru umanitate, cunoștințe despre viață și univers. Căutarea vieții pe alte planete are și o semnificație filozofică. Răspunsul la întrebarea dacă există viață dincolo de Pământ ar putea schimba radical înțelegerea noastră asupra Universului, locul nostru în el și chiar natura vieții în sine. Am putea descoperi forme de viață complet noi, care ar putea fi extrem de diferite de tot ceea ce știm. Acest lucru va deschide noi orizonturi în biologie, ecologie și filozofie. Căutarea unei a doua case nu este doar un proiect științific, ci și o chestiune de supraviețuire, dezvoltare și înțelegere a rolului nostru în univers. Ne aflăm în pragul unor noi descoperiri care ar putea schimba radical viitorul umanității. Capitolul 1. Ce este o planetă locuibilă și condițiile pentru viață? Când vorbim despre căutarea unor planete care ar putea fi locuibile, este important să înțelegem ce condiții de pe planetă pot susține existența organismelor vii. În primul rând, vorbim despre acele caracteristici ale planetei care asigură prezența apei lichide, condiții climatice stabile și substanțele chimice necesare. Unul dintre cei mai importanți factori este prezența apei. Viața, așa cum o cunoaștem, se bazează pe apă și este singurul lichid cunoscut care susține reacțiile chimice necesare pentru existența organismelor vii. Apa acționează ca solvent și transportă substanțe necesare metabolismului. Pentru planetele locuibile, prezența apei lichide este un criteriu cheie. Zona locuibilă, cunoscută și sub numele de zona roz, este regiunea din jurul unei stele în care temperatura suprafeței planetei permite apei să rămână lichidă. Zona variază în funcție de temperatură. Dacă o planetă este prea aproape de steaua sa, suprafața va deveni fierbinte, iar apa se va evapora. Dacă o planetă este prea departe de steaua sa, apa va îngheța. Zona locuibilă variază pentru diferite tipuri de stele. Doar planetele situate în această zonă pot avea condiții similare cu zona locuibilă. Singura condiție prealabilă pentru viața pe o planetă sunt condițiile atmosferice care oferă protecție împotriva radiațiilor cosmice, precum și un climat stabil. În mod ideal, atmosfera ar trebui să conțină oxigen pentru respirație și dioxid de carbon care ajută la menținerea efectului de seră necesar pentru menținerea temperaturii la suprafața planetei. Roma. În plus, prezența elementelor chimice precum carbonul, azotul, oxigenul și hidrogenul, elementele constitutive de bază ale vieții, este esențială. Aceste elemente trebuie să fie disponibile în cantități suficiente pentru a susține reacțiile chimice esențiale pentru procesele biologice. Prezența unei atmosfere și a unei compoziții chimice adecvate, dezvoltarea diferitelor forme și stabilitatea pe termen lung a ecosistemelor. Viața așa cum o cunoaștem. Atunci când discutăm despre căutarea unor planete locuibile, este important de menționat că ne bazăm pe înțelegerea noastră despre viața așa cum există pe Pământ. Cunoștințele noastre despre viață sunt limitate de experiența noastră pe Pământ și este foarte posibil să existe forme de viață, fie prin procese chimice, fie acționate chimic. Cu toate acestea, până când nu vom descoperi o astfel de viață, vom presupune că este pe bază de carbon și apă. În plus, viața pe Pământ se manifestă într-o mare varietate de forme, de la microorganisme simple la organisme multicelulare complexe, cum ar fi plantele și animalele. Toate condițiile sunt necesare pentru existență,
inclusiv temperaturi stabile, disponibilitatea hranei și a apei și protecția împotriva influențelor externe extreme, cum ar fi radiațiile sau temperaturile extreme. Pentru planetele care ar putea fi locuibile, este important ca condițiile de suprafață să fie suficient de stabile pentru a susține ecosistemele și compoziția atmosferică, precum și nivelul de radiații de la stea, care poate varia foarte mult în funcție de tipul de stea și de vârsta planetei. Unul dintre aspectele interesante ale explorării exoplanetelor este posibilitatea existenței vieții pe planete din afara zonei locuibile, dar al căror sistem solar ar putea avea condiții propice vieții. Chiar și oceanele subterane ar putea susține viața. Chiar dacă suprafețele lor pot fi acoperite de gheață sau nelocuibile pentru viața așa cum o cunoaștem, o planetă trebuie să îndeplinească mai mulți parametri cheie pentru a susține viața. Dimensiunea planetei. Planeta trebuie să fie suficient de mare pentru a avea suficientă gravitație pentru a susține o atmosferă. Dacă planeta este prea mică, gravitația sa poate fi insuficientă pentru a susține o atmosferă, ceea ce face ca suprafața sa să fie improprie pentru viață. Temperatura planetei trebuie să fie optimă pentru ca apa să existe. În stare lichidă. Acest lucru se datorează faptului că temperatura suprafeței unei planete depinde de distanța sa față de steaua sa, de compoziția sa și de alți factori. Temperatura medie de pe planetă trebuie să se încadreze în intervalul în care apa poate fi lichidă, iar acesta este adesea principalul criteriu pentru selectarea potențialelor exoplanete. Atmosferă. Prezența unei atmosfere este vitală pentru o planetă. Aceasta servește drept protecție împotriva radiațiilor cosmice și a ploilor de meteoriți și, de asemenea, menține temperatura prin efectul de seră. Dacă atmosfera este prea subțire sau constă din gaze toxice, viața pe o astfel de planetă va fi imposibilă. Compoziția atmosferică pe Pământ. Compoziția principală a atmosferei este de aproximativ 78% azot și aproximativ 21% oxigen. Acest amestec este cel care asigură viața pe Pământ. Alte planete pot avea atmosfere diferite, dar pentru ca viața așa cum o cunoaștem este esențial un echilibru al elementelor chimice, inclusiv dioxidul de carbon, vaporii de apă și oxigenul. Un câmp magnetic ajută la protejarea atmosferei unei planete de radiațiile solare. Dacă o planetă nu are un câmp magnetic, cum ar fi Marte, atmosfera sa poate fi îndepărtată de vântul solar în timp, făcând viața imposibilă. Stabilitatea stelară este steaua în jurul căreia orbitează planeta. Planeta trebuie să fie stabilă. O stea excesiv de activă sau instabilă poate emite prea multe radiații sau poate expune planeta la radiații solare puternice, amenințând existența vieții. Mituri și realitate. Se crede adesea că planetele din zona locuibilă sunt automat potrivite pentru viață. Cu toate acestea, acest lucru nu este întotdeauna cazul. Zona locuibilă este doar primul pas în căutare. De exemplu, Venus și Marte se află în zona locuibilă a sistemului nostru solar, dar sunt nepotrivite pentru viață. Marte este prea rece și îi lipsește o atmosferă groasă, în timp ce Venus este prea caldă, cu o atmosferă compusă din dioxid de carbon, ceea ce creează un efect de seră. Prin urmare, zona locuibilă este importantă, dar nu suficientă pentru viață. În plus, unii cred că pentru a detecta viața pe alte planete, trebuie doar să căutăm planete similare cu Pământul. Cu toate acestea, unii oameni de știință sugerează că viața ar putea exista în condiții complet diferite. De exemplu, Europa, luna lui Jupiter, ar putea avea oceane sub suprafața sa, protejate de un strat gros de gheață, care ar putea susține foarte bine viața. Aceste condiții extreme fac ca căutarea planetelor locuibile să fie o sarcină mult mai dificilă decât simpla găsire a planetelor în zona locuibilă.
Numeroși factori, de la chimia atmosferică la câmpurile magnetice, trebuie luați în considerare pentru a determina dacă o planetă poate susține cu adevărat viața. Capitolul 2. Căutarea exoplanetelor. Cum găsesc oamenii de știință exoplanetele? Căutarea exoplanetelor este una dintre cele mai interesante și provocatoare sarcini din astronomia modernă. Exoplanetele nu emit lumină proprie și sunt dificil de detectat în condițiile spațiului, unde stelele sunt mai luminoase, iar distanțele sunt vaste. Cu toate acestea, datorită unui număr de metode inovatoare, oamenii de știință au descoperit mii de exoplanete, dintre care unele ar putea fi locuibile. Una dintre principalele metode de căutare a exoplanetelor este metoda tranzitului. Aceasta se bazează pe observarea modului în care o exoplanetă trece prin fața stelei sale, provocând o ușoară diminuare a luminozității stelei. Acest lucru permite astronomilor să determine dimensiunea planetei și alți parametri. Pentru a face acest lucru, astronomii folosesc atât telescoape terestre cât și spațiale, capabile să detecteze chiar și cele mai mici modificări ale luminozității. O altă metodă importantă este metoda vitezei radiale, cunoscută și sub numele de metoda Doppler, care măsoară oscilațiile unei stele cauzate de influența gravitațională a unei planete aflate pe orbită. Aceste fluctuații provoacă o modificare a frecvenței luminii pe care o observăm. Steaua începe să se clatine sub influența gravitației planetei, iar acest lucru poate fi detectat chiar dacă planeta însăși este invizibilă. Această metodă ajută la determinarea masei planetei, a parametrilor săi orbitali și, în unele cazuri, chiar și a celor situați foarte departe de stelele sale. Observațiile directe sunt folosite și pentru căutarea exoplanetelor. Aceasta este una dintre cele mai dificile metode, încercând să vedem exoplaneta însăși folosind telescoape puternice. Această abordare necesită o rezoluție foarte mare și capacitatea de a filtra lumina stelei pentru a detecta lumina slabă, dar totuși emisă, de exoplanetă. Această metodă este încă rar utilizată, deoarece necesită instrumente puternice, precum telescopul spațial James Webb. Apar altele noi în fiecare an. Metode noi și telescoape îmbunătățite fac căutările de exoplanete din ce în ce mai precise și eficiente. Aceste metode permit oamenilor de știință să găsească exoplanete în cele mai îndepărtate colțuri ale spațiului, deschizând perspective incredibile pentru cercetări viitoare. Telescoape revoluționare astăzi. Mai multe telescoape spațiale joacă un rol cheie în căutările și explorarea exoplanetelor. Unul dintre cele mai faimoase este telescopul Kepler, care a fost lansat în 2009 și a descoperit peste 2500 de exoplanete de la înființarea sa. Kepler a folosit metoda tranzitului pentru a căuta exoplanete și a avut un impact profund asupra dezvoltării astronomiei. Misiunea sa s-a încheiat în 2018, dar descoperirile sale vor fi folosite pentru a studia exoplanetele în anii următori. Următorul pas a fost Transiting Exoplanet Survey Telescope, TESS, care a fost lansat în 2018. Acesta se concentrează pe căutarea exoplanetelor în sistemele stelare apropiate și în decursul celor câțiva ani de funcționare a descoperit deja peste 6.000 de exoplanete. Capacitatea unică a TESS de a căuta exoplanete în sisteme stelare mai apropiate crește semnificativ șansele de a descoperi planete potrivite pentru explorări ulterioare și o potențială colonizare. Telescopul spațial James Webb reprezintă un nou pas în cercetarea astronomică, care ar trebui să îmbunătățească semnificativ capacitatea noastră de a studia exoplanetele. Lansarea sa în 2021 este un eveniment uriaș pentru lumea științifică. Este echipat cu instrumente incredibil de puternice, care vor permite astronomilor să studieze exoplanetele în spectrul infraroșu și chiar să determine compoziția atmosferei lor. Este capabil să detecteze detalii minuscule în exoplanete,
cum ar fi elementele chimice din atmosferele lor, care pot indica prezența vieții sau potențiale semne ale existenței acesteia. În plus, radiotelescoapele sunt cele mai importante instrumente pentru căutarea exoplanetelor. Acestea ajută la studierea exoplanetelor care nu sunt vizibile în spectrul optic. Radiotelescoape precum ALMA și VLA îi ajută pe oamenii de știință să observe obiecte cosmice în gama undelor radio. Acest lucru oferă informații suplimentare despre modul în care funcționează exoplanetele și ne ajută să înțelegem cum interacționează acestea cu stelele lor. Metode și tehnologii ale viitorului. În fiecare an apar noi metode care ar putea îmbunătăți semnificativ capacitatea noastră de a căuta exoplanete. În special, se acordă o atenție deosebită dezvoltării spectroscoapelor planetare, care pot analiza lumina care trece prin atmosfera unei exoplanete și pot determina compoziția acesteia. Aceste spectroscoape sunt capabile să detecteze elemente chimice precum oxigenul, dioxidul de carbon și metanul, care pot servi drept semn al vieții. În plus, se dezvoltă activ tehnologii pentru îmbunătățirea detectării exoplanetelor, cum ar fi telescoapele care pot colecta lumină de la distanțe mari pentru a detecta exoplanetele chiar și în cele mai îndepărtate sisteme. Astfel de tehnologii ar putea ajuta astronomii să caute mai eficient planete în zone locuibile și să le descopere mult mai rapid. Utilizarea viitoare a laserelor în căutările de exoplanete este de asemenea interesantă. Unele studii sugerează că tehnologia laser ar putea îmbunătăți rezoluția telescoapelor, permițându-le să studieze exoplanetele cu o precizie fără precedent. Aceste tehnologii ar putea deveni accesibile în următoarele decenii, deschizând noi orizonturi în cercetarea exoplanetelor. De asemenea, se dezvoltă activ noi metode de monitorizare a stelelor pentru detectarea exoplanetelor, ceea ce ar putea permite chiar detectarea luminozității lor, ceea ce indică prezența exoplanetelor pe orbitele lor. Noi algoritmi și sisteme de inteligență artificială vor putea procesa rapid datele obținute de la telescoape și vor determina cu precizie locația exoplanetelor și care dintre ele ar putea fi locuibile. Provocări în găsirea exoplanetelor. În ciuda tuturor progreselor în căutarea exoplanetelor, acestea se confruntă cu o serie de provocări. Una dintre cele mai dificile sarcini este de a determina care dintre exoplanetele descoperite ar putea fi, de fapt, locuibile. Din cauza distanțelor vaste dintre noi și exoplanete, nu putem efectua rapid studii ale atmosferei și suprafețelor lor și, prin urmare, trebuie să ne bazăm pe date indirecte, care pot să nu ofere întotdeauna o imagine exactă. În plus, căutarea exoplanetelor este limitată de capacitățile tehnice de detectare a exoplanetelor la distanțe enorme. Sunt necesare telescoape puternice și metode de observare noi, mai avansate. Acest lucru necesită un efort financiar și tehnologic enorm, ceea ce face ca căutarea exoplanetelor să fie un proiect pe termen lung. Cu toate acestea, progresul în astronomie, precum și în tehnologiile și metodele utilizate pentru căutarea exoplanetelor, se accelerează în fiecare an. În următoarele decenii, se așteaptă ca oamenii de știință să descopere tot mai multe exoplanete, dintre care unele pot fi similare cu Pământul și au condiții potrivite pentru viață. Acest lucru deschide orizonturi complet noi pentru umanitate. Tehnologii și misiuni pentru studierea exoplanetelor. Misiuni spațiale. Căutarea exoplanetelor a devenit una dintre cele mai importante și ambițioase sarcini din astronomie. Mai multe misiuni spațiale la scară largă au fost dezvoltate în acest scop, jucând un rol cheie în studiul altor lumi. Aceste misiuni vizează o înțelegere mai profundă a condițiilor și potențialului lor pentru viață. Una dintre cele mai semnificative misiuni legate de căutarea exoplanetelor este misiunea Kepler, lansată de NASA în 2009. Scopul principal al lui Kepler a fost detectarea exoplanetelor,
Folosind metoda tranzitului, telescopul a fost echipat cu instrumente extrem de sensibile. Acest lucru i-a permis să descopere peste 1000 de exoplanete la o distanță de 1000 de ani lumină de Pământ. Majoritatea acestor planete se află în zona locuibilă, cu caracteristici similare cu cele ale Pământului. Această misiune ne-a extins semnificativ înțelegerea asupra posibilelor condiții pentru viață dincolo de sistemul nostru solar. Căutarea exoplanetelor nu s-a încheiat odată cu finalizarea misiunii lui Kepler. A continuat cu noul satelit TESS. Misiunea TESS, lansată în 2018, se concentrează pe căutarea exoplanetelor în sistemele stelare din apropiere. Telescopul efectuează studii planetare mai detaliate. Scopul principal al misiunii NATI este de a căuta exoplanete potențial locuibile și de a furniza date care să ajute oamenii de știință să studieze modul în care diferite tipuri de stele influențează planetele din jurul lor, toate având dimensiuni și caracteristici similare cu cele ale Pământului. Pe parcursul misiunii de mai mulți ani, ATS, una dintre cele mai ambițioase și promițătoare misiuni spațiale pentru studierea exoplanetelor este misiunea telescopului spațial James Webb, lansată în 2021. Acesta este următorul pas în cercetarea astronomică, extinzând semnificativ capacitățile astronomilor de a studia exoplanetele. Telescopul spațial James Webb este mult mai sensibil decât Kepler și TESS și poate studia exoplanetele în spectrul infraroșu și poate determina compoziția atmosferei lor. Acesta poate aprofunda detaliile exoplanetelor, cum ar fi posibilele semnături ale apei, oxigenului, dioxidului de carbon și metanului, elemente care pot indica prezența vieții. Misiunea James Webb va deveni principalul instrument pentru studierea exoplanetelor în următoarele decenii. Cu ajutorul său, oamenii de știință vor putea nu numai să detecteze exoplanetele, ci și să le analizeze atmosferele, să le studieze compoziția chimică și temperatura și chiar să caute semne biologice ale unei posibile vieți. De asemenea, se așteaptă ca misiunea să descopere exoplanete nevăzute anterior de alte telescoape, extinzând gama de candidați în căutarea unei a doua case a umanității. În plus, telescopul spațial dezvoltă activ spectroscoape planetare care vor putea analiza compoziția chimică a exoplanetelor prin studierea spectrului luminii care trece prin atmosferele lor. Aceste spectroscoape vor ajuta oamenii de știință să identifice elemente și molecule care pot indica prezența vieții sau condițiile potențiale pentru existența acesteia. Tehnologiile viitoare ne așteaptă. Ne putem aștepta la progrese semnificative în tehnologie care ne vor permite să căutăm exoplanete și să studiem condițiile lor mult mai eficient. O astfel de tehnologie este crearea unor telescoape ultraputernice cu o rezoluție și mai mare și cu capacitatea de a studia exoplanete situate la distanțe enorme. Telescoapele rapide, precum lentilele gravitaționale, vor permite oamenilor de știință să observe planete chiar și la distanțe foarte mari. Metodele tradiționale nu mai sunt eficiente. Astronomii vor putea procesa mult mai rapid volume mari de date provenite de la telescoape și alte instrumente de cercetare. Acest lucru va accelera semnificativ analiza și căutarea exoplanetelor, precum și va îmbunătăți acuratețea predicțiilor. Inteligența artificială poate analiza automat lumina emisă și poate identifica potențiale semne de viață, cum ar fi elementele chimice caracteristice din atmosferă. În plus, tehnologiile de astronomie cu laser sunt deja în curs de dezvoltare activă. Laserele pot fi utilizate pentru a îmbunătăți rezoluția. Capacitățile telescoapelor, precum și capacitatea de a măsura cu precizie distanțele până la exoplanete și tehnologia lor Zeta, le vor permite să obțină rapid date care anterior necesitau observații îndelungate.
Există de asemenea un concept pentru observatoarele spațiale de generație următoare, care vor include sateliți și telescoape echipate cu instrumente mai avansate pentru observarea directă a exoplanetelor. Aceste tehnologii vor permite astronomilor să studieze exoplanetele pe un spectru mai larg de lungimi de undă, de la optic la infraroșu. Acest lucru va ajuta la crearea unei imagini mai complete a atmosferei, climatului și posibilității existenței vieții lor. Căutarea vieții pe exoplanete nu este doar obiectivul unor misiuni precum Kepler și TS, ci și o aspirație pe termen lung a întregii umanități. Folosind tehnologii avansate, pot fi identificate potențiale biosemnături, caracteristici chimice sau fizice care pot indica prezența vieții. De exemplu, metanul și oxigenul din atmosfera unei exoplanete ar putea fi semne ale activității biologice. Aceste două gaze sunt de obicei produse în cantități mari de organismele vii de pe Pământ. O astfel de planetă este Privileged, situată în zona locuibilă a stelei sale și una dintre cele mai studiate candidate pentru căutarea semnelor de viață. Experții cred că această planetă ar putea adăposti apă lichidă, ceea ce înseamnă că ar putea exista condiții pentru ca viața să prospere la suprafața sa. Tehnologiile de căutare a vieții se vor îmbunătăți, iar în următoarele decenii va fi posibilă observarea exoplanetelor cu atât de multe detalii, încât oamenii de știință vor putea analiza atmosferele lor la nivel molecular. Acest lucru va oferi mult mai multe informații despre posibilele semne ale vieții. Probleme și provocări. În ciuda tuturor progreselor, căutarea exoplanetelor și în special căutarea vieții pe ele rămâne o provocare. Coliziune. Una dintre cele mai dificile este distanța enormă dintre Pământ și exoplanete. Chiar și cu cele mai puternice telescoape, nu putem studia exoplanetele cu precizia care ne-ar permite să detectăm semne de viață. Mai mult, multe exoplanete sunt prea îndepărtate pentru a trimite misiuni IDO acolo. Avem date limitate colectate de telescoape. De asemenea, merită menționat faptul că multe planete care ar putea susține viața nu îndeplinesc standardele noastre terestre. De exemplu, exoplanetele situate în zona locuibilă a stelelor lor pot să nu aibă atmosfere potrivite pentru viața terestră. În astfel de cazuri, acestea pot fi de interes pentru studiul științific, dar ar fi nepotrivite pentru o colonizare viitoare. În ciuda acestui fapt, eforturile pe care le depun oamenii de știință pentru a căuta exoplanete și a studia condițiile potrivite pentru viață deschid noi posibilități. Omenirea are orizonturi infinite. Progresele viitoare în acest domeniu vor fi cruciale în determinarea soartei locului nostru în univers. Capitolul 4. Exoplanete locuibile. Ce știm? Până în prezent, oamenii de știință au descoperit mii de exoplanete, multe dintre ele având potențialul de a fi locuibile. Aceste exoplanete se află în așa numita zonă locuibilă a stelelor lor, unde condițiile sunt potrivite pentru prezența apei lichide, unul dintre semnele cheie ale vieții, așa cum știți o cunoaștem. Este important de menționat că atunci când caută astfel de planete, astronomii se confruntă cu mulți factori care trebuie luați în considerare pentru a confirma locuibilitatea unei exoplanete. Unele exoplanete situate în zona locuibilă au atras deja atenția oamenilor de știință. Cel mai faimos exemplu este PLA 452b, descoperită cu ajutorul telescopului spațial Kepler. Această exoplanetă este situată la 100 de ani lumină de Pământ și are o dimensiune și caracteristici similare cu cele ale Pământului. Se crede că aceste condiții ar putea fi îndeplinite dacă ar exista apă lichidă la suprafața sa și dacă atmosfera sa ar fi suficientă pentru a susține viața. Un alt candidat important este exoplaneta Proxima Centaurii B. Situată în zona locuibilă din jurul stelei Proxima Centaurii, cea mai apropiată planetă se află la an lumină de Pământ.
ce o face potrivită pentru studierea condițiilor sale. Unul dintre cei mai apropiați candidați pentru căutarea vieții este o planetă cu o masă similară cu cea a Pământului și situată într-o zonă în care, teoretic, ar putea exista condiții pentru apa lichidă. Problema constă în radiațiile ultraviolete puternice emise de aceasta. Prezența vieții este o preocupare, dar problema locuibilității sale este încă studiată activ. De asemenea, merită menționată LHS 1144b, o exoplanetă descoperită de Transiting Exoplanet Survey Telescope, TESS. Aceasta este situată la 40 de ani lumină de Pământ și are dimensiuni similare cu Pământul, ce o face potrivită pentru studierea condițiilor sale locuibile. Cercetările sugerează că atmosfera sa ar putea conține apă lichidă, ce crește probabilitatea existenței unor condiții locuibile. Urmărirea acestor planete și determinarea locuibilității lor nu este întotdeauna simplă. Planetele se pot afla în zona locuibilă, dar asta nu înseamnă neapărat că sunt potrivite pentru viață. Mulți factori influențează NAESPET, inclusiv compoziția atmosferică, condițiile de radiații, prezența unui câmp magnetic și prezența elementelor chimice necesare vieții. Exemple de exoplanete locuibile. Pele 452. Această lume a fost supranumită al doilea Pământ, datorită asemănării sale cu planeta noastră. Este situată la 4 ani lumină de Pământ, în constelația Cygnus, și are doar 5% mai mare decât Pământul. Este una dintre primele exoplanete descoperite în zona locuibilă a stelei sale. Pe baza caracteristicilor sale, este probabil ca condițiile de suprafață să fie similare cu cele ale Pământului și ca pe ea să existe apă lichidă. Proxima Centauri. Deși această exoplanetă este situată în zona locuibilă a stelei sale, condițiile sale reprezintă o provocare pentru viață. Proxima Centauri este o stea pitică roșie, izolată de Soare. Deși planeta este suficient de aproape de steaua sa încât ar putea exista apă lichidă la suprafața sa, LHS 1140b, această exoplanetă are dimensiuni similare cu Pământul. Ar putea avea o atmosferă groasă, radiații UV potrivite pentru viață. Avantajul acestei planete este că este relativ aproape de Pământ, la doar 40 de ani lumină distanță, ceea ce o face o țintă excelentă pentru explorări ulterioare. TRUST-1 este un sistem de exoplanete situat la 40 de ani lumină de Soare. Cu un progres real în căutarea exoplanetelor locuibile, oamenii de știință sugerează că unele dintre aceste planete ar putea avea condiții potrivite pentru apa lichidă. Acest lucru le face candidate principale pentru căutarea vieții. Caracteristicile exoplanetelor din zona locuibilă. Planetele din zona locuibilă a stelelor lor sunt de interes major pentru astronomi, deoarece planetele din această regiune pot susține apă lichidă. Aceasta înseamnă viață. Cu toate acestea, nu toate planetele din această zonă sunt potrivite pentru viață. Fiecare stea are propria zonă locuibilă, care poate varia în funcție de masa și temperatura sa. Stelele cu masă și temperaturi mai mici, cum ar fi piticele roșii, au zone locuibile mai mici decât stelele similare Soarelui. Aceasta înseamnă că exoplanetele din zona locuibilă din jurul piticelor roșii ar trebui să fie mult mai aproape de stelele lor pentru a atinge temperaturi de suprafață adecvate vieții. Acest lucru ar reprezenta provocări suplimentare, cum ar fi radiațiile ultraviolete ridicate, care ar putea distruge atmosfera planetei. În plus, chiar dacă o planetă se află în zona locuibilă, o serie de alți factori ar putea afecta locuibilitatea sa, cum ar fi prezența unui câmp magnetic care protejează planeta de radiațiile solare. Un câmp magnetic este esențial pentru existența vieții.
Planeta și-ar putea pierde atmosfera, făcând imposibile condițiile pentru viață. Temperatura suprafeței planetei joacă de asemenea un rol semnificativ. Aceasta trebuie să fie suficient de stabilă pentru a susține apa lichidă, dar nu atât de ridicată încât să provoace un efect care ar putea duce la temperaturi extreme. Provocările asociate cu căutarea vieții pe exoplanete. Căutarea vieții pe exoplanete se confruntă cu o serie de provocări semnificative. În primul rând, este dificil de înțeles ce condiții ar putea susține viața, mai ales dacă căutăm forme de viață diferite de cele de pe Pământ. Viața pe Pământ se bazează pe carbon și apă, dar teoretic ar putea exista și alte forme de viață care utilizează alte elemente chimice, cum ar fi siliciul. Aceasta înseamnă că nu putem exclude posibilitatea existenței unei vieți complet diferite de ceea ce cunoaștem. În al doilea rând, multe exoplanete care ar putea adăposti viață sunt situate la distanțe mari de Pământ. În prezent, nu dispunem de tehnologia necesară pentru a efectua studii detaliate ale acestor planete, inclusiv trimiterea de nave spațiale. Toate cercetările noastre se limitează la date obținute cu ajutorul telescoapelor și al altor tehnici de teledetecție. În plus, chiar dacă o planetă are condiții potrivite pentru viață, aceasta poate fi expusă unor radiații intense sau altor factori care o fac improprie pentru viața biologică. De exemplu, furtunile solare severe sau absența unei atmosfere stabile ar putea distruge orice condiții potențiale pentru viață. Cu toate acestea, căutarea de exoplanete potrivite pentru viață continuă și în fiecare an descoperim noi obiecte care ar putea fi de interes pentru viitoarele explorări și colonizări. Capitolul 5. Viața pe o exoplanetă. Scenarii și ipoteze. Ce fel de viață ar putea exista? Unul dintre cele mai interesante aspecte ale căutării de exoplanete este întrebarea dacă viața este posibilă pe aceste lumi și ce formă ar putea lua. Suntem obișnuiți cu un anumit concept de viață bazat pe carbon, apă și oxigen, dar odată cu progresele științei și tehnologiei, oamenii de știință încep să înțeleagă că viața se poate manifesta în cele mai neașteptate forme, spre deosebire de cele găsite pe Pământ. Acest lucru ridică întrebarea: poate exista viață pe o exoplanetă similară cu Pământul? Și ce condiții sunt necesare pentru aceasta? Suntem obișnuiți să credem că viața este posibilă doar în anumite condiții, cum ar fi prezența apei lichide, o temperatură stabilă și o atmosferă cu compoziția potrivită. Cu toate acestea, aceste condiții sunt doar presupuneri bazate pe experiența de pe Pământ. Viața este posibilă dacă nu se bazează pe aceleași elemente sau procese chimice pe care le observăm pe Pământ. Fundamente chimice alternative ale vieții. Deși viața pe Pământ se bazează pe molecule de carbon, oamenii de știință nu au exclus posibilitatea existenței vieții pe baza altor elemente. O astfel de posibilitate este viața pe bază de siliciu. La fel ca carbonul, acesta poate forma lanțuri lungi de molecule care ar putea servi drept bază pentru structurile biologice. Totuși, spre deosebire de carbon, siliciul este mai reactiv și mai puțin stabil în soluții apoase, ceea ce ar putea îngreuna utilizarea sa ca bază pentru viața așa cum o cunoaștem. În plus, cercetătorii iau în considerare posibilitatea existenței unor forme de viață care ar putea folosi amoniacul ca solvent în loc de apă. Amoniacul poate susține reacții chimice similare cu cele care au loc în apă, dar la temperaturi mai scăzute. Acest lucru deschide posibilitatea căutării vieții pe lumi mai reci, unde apa îngheață, dar amoniacul rămâne lichid. Ecosisteme metanice. O exoplanetă, cum ar fi Titan, luna lui Saturn, găzduiește un ecosistem metanic unic. Titan are o atmosferă groasă, compusă în principal din azot și metan.
Deși metanul este un produs secundar comun al descompunerii materiei organice de pe Pământ, metanul ar putea fi o parte centrală a ecosistemului. Aceasta înseamnă că viața de pe Titan ar fi putut evolua folosind metanul ca solvent în loc de apă, susținând reacții chimice la temperaturi mult mai scăzute. Prin urmare, viața pe o exoplanetă ar putea fi destul de diferită de ceea ce observăm pe Pământ. Nu putem exclude posibilitatea unor forme de viață exotice care se bazează pe reacții chimice diferite de cele cu care suntem obișnuiți. Susținerea vieții în condiții extreme. Una dintre cele mai interesante întrebări în căutarea vieții pe exoplanete este posibilitatea existenței vieții în condiții extreme pe Pământ. Există numeroase exemple de viață care poate prospera în condiții aparent nepotrivite pentru viață. Acestea includ ecosistemele din izvoarele hidrotermale din adâncurile mării, unde temperaturile pot ajunge la câteva sute de grade Celsius, precum și microorganismele care locuiesc în zone poluate cu radiații sau în medii cu conținut scăzut de oxigen. Acești extremofile, organisme care pot supraviețui în condiții extreme, oferă perspective importante asupra căutării vieții pe alte planete. De exemplu, oceanele subterane de pe sateliții lui Jupiter și Saturn, cum ar fi Europa și Enceladus, ar putea adăposti viață, chiar dacă suprafețele acestor lumi sunt prea reci pentru a susține apă lichidă. Aceste oceane sunt posibil protejate de influențele externe de un strat gros de gheață, creând condiții ideale pentru viață, cum ar fi ceea ce numim extremofile. De exemplu, activitatea vulcanică de pe exoplanete poate crea puncte fierbinți localizate unde apa rămâne lichidă. Chiar și la temperaturi scăzute, corpurile din interiorul planetei, prin urmare geologia activă și vulcanismul, pot fi esențiale pentru susținerea vieții pe exoplanete care la prima vedere par nelocuibile. Teorii despre dezvoltarea vieții pe exoplanete. Există mai multe ipoteze despre cum ar fi putut evolua viața pe exoplanete, spre deosebire de Pământ. Este posibil ca viața pe alte planete să fi început să se dezvolte în condiții diferite, mai puțin familiare. Ipoteza oceanului subteran. Unii oameni de știință cred că pe exoplanete, la fel ca pe sateliții Sistemului Solar, cum ar fi Europa sau Enceladus, viața s-ar fi putut dezvolta în oceanele subterane, în condiții de radiații și temperaturi extreme. Un strat gros de gheață ar putea conține elementele chimice și energia necesare pentru a susține viața. O astfel de locație ar fi putut da naștere unor procese biologice care ar diferi de cele de pe Pământ, dar ar fi totuși capabile să susțină forme de viață simple. Pe exoplanetele cu atmosferă gazoasă, precum Venus, microorganismele pot exista în atmosfera superioară, unde temperaturile și presiunile sunt favorabile proceselor chimice. Acest lucru ar permite organismelor să utilizeze energia solară pentru a susține funcțiile vitale fără a fi nevoie de presiune. Ipoteza hipertermică pentru viața pe exoplanete expuse la radiații puternice. Viața ar putea evolua la temperaturi foarte ridicate și în medii cu niveluri ridicate de radiații. Ce face ca acest proces să fie similar cu existența hipertermică a organismelor de pe Pământ, care trăiesc în locuri foarte calde? Aceste organisme ar putea folosi reacții chimice care au loc în condiții extreme pentru a supraviețui. Posibilitatea vieții pe o exoplanetă. Deși existența vieții pe o exoplanetă rămâne ipotetică, mai mulți factori pot influența posibilitatea acesteia. În primul rând, compoziția chimică a exoplanetei, prezența apei, temperatura stabilă și atmosfera protectoare. Toate aceste condiții trebuie să fie optime pentru dezvoltarea vieții, iar planetele cu astfel de condiții vor fi cele mai promițătoare pentru căutare. În al doilea rând, activitatea stelei, principala sursă de energie a planetei, poate juca un rol semnificativ în susținerea vieții. Stelele care sunt stabile și emit radiații, cu nivelurile lor constante de energie,
creează cele mai bune condiții pentru dezvoltarea vieții pe planetele care orbitează în jurul lor. Totuși, exoplanetele situate prea aproape de steaua lor își pot expune suprafețele la radiații ultraviolete extreme, făcând viața imposibilă. În schimb, exoplanetele care orbitează prea departe se pot expune la apă înghețată, ceea ce face ca temperaturile să fie prea scăzute pentru ca viața să existe. Viața așa cum o știm sau viața așa cum nu o știm încă. Astfel, viața pe o exoplanetă ar putea exista în forme la care nu ne așteptăm. Ar putea fi viață bazată pe aceleași elemente chimice ca viața de pe Pământ. Sau ar putea fi ceva complet diferit, folosind amoniac sau siliciu în loc de carbon. Cercetările științifice și tehnologiile care ne permit să efectuăm studii precise asupra exoplanetelor și a atmosferei acestora vor deschide noi orizonturi în studiul vieții și ne vor ajuta să înțelegem ce este posibil în condiții pe care nici măcar nu ni le putem imagina. Capitolul: Ce avem nevoie pentru a rezolva problemele tehnice și biologice? Atunci când discutăm despre posibilitatea stabilirii exoplanetelor, ne confruntăm cu provocări tehnice și biologice enorme. În ciuda progresului tehnologiei spațiale, comunitatea științifică încă nu are soluții la multe probleme legate de călătoriile spațiale pe termen lung și de crearea unor condiții stabile. În primul rând, crearea unor condiții locuibile pentru coloniștii exoplanetelor este crucială. Aceste planete vor experimenta probabil condiții extreme, cum ar fi radiații ridicate, temperaturi scăzute sau atmosfere instabile. Acest lucru necesită o biosferă profundă care să le protejeze de factorii externi prin crearea unei atmosfere artificiale și menținerea presiunii. Unul dintre cele mai importante aspecte ale colonizării exoplanetelor este crearea unei atmosfere artificiale. Cu o compoziție adecvată și menținerea unei presiuni stabile, aceasta va include gestionarea nivelurilor de oxigen și dioxid de carbon, precum și protejarea împotriva gazelor nocive. Sistemele de susținere a vieții trebuie să fie suficient de robuste pentru a asigura că coloniștii respiră și rămân sănătoși timp de mulți ani sau chiar decenii. Resurse și energie. Furnizarea de resurse pentru coloniștii de pe o exoplanetă prezintă de asemenea o problemă a sulfului. Pentru ca o colonie să supraviețuiască și să prospere, este necesar să se asigure o aprovizionare stabilă cu apă, hrană și energie. Securitatea și rezistența ecosistemului care va furniza hrană și apă sunt cruciale pentru supraviețuirea pe termen lung. Resursele energetice pentru colonie necesită de asemenea o atenție specială. Exoplanetele situate departe de stelele lor pot avea energie solară limitată. În astfel de cazuri, va fi necesară utilizarea surselor alternative de energie, cum ar fi energia nucleară sau energia geotermală, dacă planeta este activă din punct de vedere vulcanic. În plus, va fi necesară dezvoltarea de tehnologii pentru stocarea eficientă a energiei și redistribuirea acesteia în timpul călătoriilor pe distanțe lungi și pe exoplanete. Întârzierea comunicării. Atunci când se ia în considerare colonizarea exoplanetelor, este important să se ia în considerare o altă problemă serioasă: întârzierea. Exoplanetele se pot afla la milioane de ani lumină de Pământ. Aceasta înseamnă că orice mesaj sau semnal trimis de pe Pământ ar avea nevoie de decenii pentru a ajunge la o colonie de exoplanete. Acest lucru impune anumite limitări asupra capacităților de gestionare a coloniei și necesită crearea unor sisteme autonome de susținere a vieții care pot funcționa fără o comunicare constantă cu Pământul. Terraformarea exoplanetelor. Terraformarea este procesul de modificare a atmosferei și climei unei planete pentru a le face potrivite pentru viața terestră. Ideea rămâne: una dintre cele mai ambițioase și interesante idei în contextul colonizării exoplanetelor este esența terraformării, crearea condițiilor în care planeta va menține o atmosferă stabilă,
potrivită pentru viață, și o temperatură potrivită pentru existența apei lichide. Una dintre cele mai cunoscute remeiuri este teoria lui Marte, care a ocupat mințile oamenilor de știință și ale scriitorilor timp de mulți ani. Deși atmosfera lui Marte este în prezent prea subțire și rece pentru viață, oamenii de știință speculează că, dacă temperatura și densitatea atmosferică ar putea fi crescute, apa lichidă ar putea exista la suprafața sa și se ar putea forma. În timp ce idei precum crearea de sere termice, creșterea nivelului de dioxid de carbon și utilizarea resurselor de apă pentru creșterea temperaturilor reprezintă provocări și mai mari pentru exoplanetele situate în sisteme stelare mult mai îndepărtate și mai puțin explorate, terraformarea devine și mai dificilă. În astfel de cazuri, vor fi necesare metode mai sofisticate, cum ar fi generarea de câmpuri magnetice pentru a proteja atmosfera, precum și modificarea genetică a microorganismelor, care ar putea ajuta la crearea condițiilor potrivite pentru viață. În practică însă, terraformarea necesită resurse și tehnologii colosale, pe care în prezent nu ni le putem permite. Vor trebui dezvoltate noi abordări pentru a crea condiții climatice și atmosferice potrivite pentru locuirea umană pe termen lung. Resursele necesare pentru colonizarea cu succes a exoplanetelor vor necesita rezolvarea unui număr de probleme legate de extracția și redistribuirea resurselor. Planeta trebuie să aibă minerale accesibile, care pot fi utilizate pentru construcții, precum și resurse energetice, cum ar fi combustibilul pentru generarea de energie. Un aspect important este extracția apei sub o anumită formă. Pe o exoplanetă, apa poate fi disponibilă sub formă de gheață înghețată sau în oceane subterane, necesitând tehnologii pentru extracția și procesarea acesteia. În cazul planetei Marte, de exemplu, oamenii de știință au emis ipoteza că apa se poate găsi sub formă de gheață în calotele polare și în subteran și ar putea fi extrasă folosind tehnologii specializate. Agricultura este un alt aspect important care va trebui abordat la colonizarea exoplanetelor. Pentru a asigura hrana coloniștilor, va fi necesară crearea de ecosisteme artificiale capabile să cultive plante și să transforme deșeurile în produse utilizabile. Sistemele cu circuit închis, cum ar fi serele spațiale, pot deveni soluția principală pentru cultivarea alimentelor în condiții exoplanetare. Totuși, sistemul trebuie să fie suficient de autonom pentru a oferi coloniștilor resursele necesare timp de mulți ani. Riscuri biologice și protecția ecosistemelor. Problema riscurilor biologice este una dintre cele mai grave în contextul colonizării exoplanetelor. Orice ecosistem bazat pe organisme terestre poate expune coloniștii riscurilor cauzate de boli, virus sau agenți patogeni necunoscute care pot apărea pe o planetă nouă. Prin urmare, este important să se dezvolte sisteme care să protejeze oamenii de astfel de amenințări. Modificarea genetică a oamenilor și a microorganismelor poate fi cheia rezolvării acestei probleme. Folosind ingineria genetică, oamenii de știință vor putea crea organisme rezistente la condițiile locale, care vor proteja coloniștii de agenții patogeni de pe exoplanetă. Acest lucru este valabil și pentru crearea de noi organisme pentru ecosistemul planetei, care pot menține echilibrul într-un ciclu de viață închis. Probleme de mediu și etice. Colonizarea exoplanetelor ridică nu doar întrebări tehnice, ci și serioase de mediu și etice. Trebuie să înțelegem că modificarea ecosistemului unei planete extraterestre ar putea avea un impact asupra biologiei sale locale, dacă aceasta există, chiar dacă descoperim planete unde viața nu a evoluat încă. Intervenția umană în ecosistem ar putea duce la consecințe imprevizibile. În plus, colonizarea altor lumi va ridica importante întrebări etice legate de dreptul de a explora alte planete și de bogăția resurselor acestora. Trebuie să analizăm cu atenție justificarea interferenței cu ecosistemele altor lumi și ce drepturi ar trebui să avem ca și creatori de noi lumi.
Capitolul C. Probleme etice și filozofice. Etica explorării exoplanetelor. Căutarea exoplanetelor și potențialul lor de explorare, alte lumi deschid fără îndoială orizonturi nelimitate de posibilități pentru umanitate. Cu toate acestea, ca orice descoperire științifică și tehnologică majoră, acest proces ridică întrebări etice care nu pot fi ignorate. Una dintre întrebările cheie cu care se confruntă oamenii de știință și publicul este impactul pe care îl vom avea asupra exoplanetelor și a ecosistemelor lor. Atunci când luăm în considerare explorarea planetelor, este important să ne amintim că ecosistemele acestor lumi pot fi sensibile și expuse riscului din cauza impactului biologiei terestre. Ne confruntăm deja cu provocări de mediu pe Pământ legate de introducerea ecosistemelor extraterestre, iar această experiență poate fi utilă în înțelegerea modului în care intervenția umană în ecosistemul unei alte lumi poate duce la consecințe imprevizibile. O întrebare etică cheie în acest context este dreptul de a influența alte planete. Ar trebui să interferăm cu dezvoltarea biologică a exoplanetelor? Sau ar trebui pur și simplu să le observăm și să le studiem fără a perturba dezvoltarea lor naturală? De exemplu, ce se întâmplă dacă viața, chiar dacă este primitivă, este descoperită pe o exoplanetă? Ar trebui să intervenim și să modificăm situația sau să lăsăm evoluția să-și urmeze cursul? O soluție la această problemă este dezvoltarea unor acorduri spațiale internaționale care să reglementeze acțiunile umanității în ceea ce privește exoplanetele. Ar putea fi necesară stabilirea unor standarde de mediu obligatorii pentru a se asigura că misiunile științifice și colonizarea exoplanetelor iau în considerare sustenabilitatea pe termen lung a ecosistemului și potențialul pentru viață. Filozofia căutării unei a doua case. Căutarea unei a doua case pentru umanitate nu este doar o provocare tehnică, ci și o întrebare profund filozofică. Dorința de a coloniza alte planete și de a extinde prezența umană în spațiu este legată de considerații mai largi despre locul umanității în univers. Volumul este destinul nostru. De-a lungul istoriei, omenirea și-a pus la îndoială originile și viitorul. Spațiul a simbolizat întotdeauna posibilități necunoscute, iar explorarea lui a devenit nu doar o strădanie științifică, ci și o expresie a setei umane de cunoaștere și a dorinței de progres. Cu toate acestea, odată cu dezvoltarea tehnologiei spațiale, omenirea are acum oportunitatea de a realiza visul de a ajunge dincolo de Pământ. Dintr-o perspectivă filosofică, căutarea unei a doua case ridică întrebări despre responsabilitatea noastră ca ființe simțitoare. Ar trebui să căutăm o nouă casă pentru că Pământul a devenit nelocuit? Sau pentru că credem că existența noastră pe Pământ este limitată și trebuie să ne extindem orizonturile? Acest lucru ridică întrebări despre natura umană. Sunt obiectivele noastre finale: supraviețuirea sau urmărirea progresului și expansiunii constante? Mai mult, colonizarea altor planete ridică întrebări despre identitatea umană. Care vor fi consecințele? Dacă omenirea începe să trăiască pe alte planete, cum va afecta acest lucru percepția noastră asupra Pământului și a locului nostru pe el? Ar putea colonizarea altor planete să ducă la pierderea conexiunii cu Pământul? Sau, dimpotrivă, extinderea orizonturilor activității umane va întări atașamentul nostru față de planeta noastră natală? Responsabilitatea de mediu. Odată cu dezvoltarea tehnologiei spațiale și a capacităților de colonizare, apare o altă întrebare importantă: responsabilitatea umanității față de mediu în spațiu. Nu trebuie doar să ne protejăm propria planetă de dezastrele ecologice, ci și să ne asigurăm că prezența noastră pe exoplanete nu duce la degradarea mediului în alte părți ale Universului. Ne confruntăm deja cu probleme legate de poluare și schimbări climatice pe Pământ, iar colonizarea altor planete nu ar trebui să fie o continuare a acestor probleme.
Ne gândim la cum să dezvoltăm metode durabile de explorare spațială care să nu dăuneze ecosistemelor lor și să ajute la evitarea greșelilor făcute pe Pământ. O posibilă soluție este crearea de ecosisteme închise pe exoplanete, care ar imita condițiile Pământului și ar asigura sustenabilitatea vieții pe lumi noi. Aceste ecosisteme ar minimiza impactul asupra planetei, prevenind distrugerea resurselor sale naturale. În plus, standardele globale de mediu care stabilesc norme pentru explorarea spațiului vor ajuta la evitarea amenințării colonizării care ar putea duce la dezastre ecologice pe noile planete. Agențiile spațiale, cum ar fi cele de la IGI, vor putea stabili astfel de reglementări, asigurând sustenabilitatea pe termen lung și siguranța mediului în timpul explorării exoplanetelor. Tehnologia și etica interacțiunii cu viața extraterestră. Una dintre cele mai controversate probleme este interacțiunea cu posibila viață extraterestră. Dacă se descoperă viață pe o exoplanetă, ce schimburi vom avea cu aceasta? Vom căuta să explorăm și să înțelegem această viață. Sau dimpotrivă, o vom evita pe cât posibil pentru a evita deteriorarea ecosistemelor noastre sau crearea unor consecințe nedorite pentru ecosistemele extraterestre. Considerațiile filosofice despre drepturile ființelor extraterestre sunt o întrebare cu care nu ne-am confruntat încă. Dacă le vom descoperi, ar trebui omenirea să le accepte ca forme de viață independente și să le respecte existența, sau le vom considera obiecte de explorare și colonizare. Acest lucru ridică problema drepturilor morale și etice ale vieții în orice formă, fie ea terestră sau extraterestră. Viitorul umanității și colonizarea exoplanetelor și, în cele din urmă, căutarea unei a doua case, ridică o altă întrebare pentru umanitate. Ce se va întâmpla cu noi dacă colonizarea exoplanetelor va avea succes? Dacă începem să ne stabilim pe alte planete, cum ne va schimba acest lucru identitatea colectivă și conștiința de sine ca specie? Am putea deveni un popor care călătorește în spațiu? Sau va rămâne Pământul nu doar patria noastră fizică, ci și spirituală? Ce fel de premergători vom fi, împărtășind eforturile noastre de colonizare cu alte specii inteligente? Sau vom întâlni noi orizonturi pentru filozofia eticii și științei, care vor juca un rol semnificativ în deciziile viitoare privind colonizarea spațiului? Capitol. Închiriem o planetă locuibilă. Unul dintre cele mai interesante aspecte ale explorării exoplanetelor este că, cu fiecare an care trece, oamenii de știință se apropie din ce în ce mai mult de găsirea unor planete care ar putea fi locuibile. Cu toate acestea, întrebarea când anume vom găsi o astfel de planetă rămâne deschisă. Există o serie de candidați care probabil au condiții potrivite pentru viață, dar confirmarea definitivă a locuibilității lor va necesita mult mai mult timp și efort. Una dintre principalele provocări cu care se confruntă oamenii de știință este distanța extrem de mare dintre Pământ și exoplanete. Exoplanetele sunt îndepărtate, dar este încă imposibil să trimitem nave spațiale pentru a le studia în detaliu în timp real. Mai mult, chiar și cu cele mai puternice telescoape, nu putem observa direct suprafața unei exoplanete sau determina compoziția chimică precisă a atmosferei sale. Progrese așteptate ale telescoapelor viitoare. Cu progrese tehnologice, cum ar fi telescopul spațial James Webb, vom putea îmbunătăți semnificativ capacitatea noastră de a studia exoplanetele în următoarele decenii. Oamenii de știință vor putea determina cu mai multă precizie compoziția chimică a atmosferei exoplanetelor și vor căuta semne de apă și, eventual, viață. Acest progres va accelera fără îndoială căutările noastre și ne va permite să găsim planete care ar putea susține viața într-un stadiu incipient. Utilizarea inteligenței artificiale este un domeniu promițător. IA este utilizată pentru a analiza datele de la telescoape și alte dispozitive de observare
și este capabilă să proceseze cantități masive de date, ajutând oamenii de știință să identifice rapid exoplanetele potențial locuibile. Acest lucru ar putea accelera semnificativ întregul proces de căutare, permițând descoperirea mai frecventă a exoplanetelor asemănătoare Pământului. Unii experți prevăd viitorul. Se crede că în următorii 20 până la 30 de ani vom putea descoperi exoplanete cu condiții aproape identice cu cele de pe Pământ. În prezent, se așteaptă să putem găsi planete potențial locuibile la 100 de ani lumină de Pământ, restrângând semnificativ intervalul de căutare. Cu toate acestea, acest proces va dura probabil câteva decenii, deoarece majoritatea exoplanetelor existente sunt situate în colțuri îndepărtate și inaccesibile ale galaxiei noastre. Viitorul explorării spațiului. Căutarea exoplanetelor și explorarea lor vor deschide oportunități enorme pentru umanitate. Unul dintre cele mai importante domenii ale cercetării spațiale din următoarele decenii va fi dezvoltarea de noi telescoape și misiuni spațiale care vor îmbunătăți semnificativ calitatea cercetării și vor accelera căutarea de exoplanete locuibile. Viitoarele misiuni și telescoape sunt deja dezvoltate activ. Astăzi se dezvoltă activ noi telescoape, cum ar fi VAI Large Ravat Optical Infrared, SIVE IR Habitable Exet Arvato, care va putea studia exoplanetele cu o precizie și mai mare, căutând semne de apă și eventual viață. Aceste noi telescoape vor depăși semnificativ chiar și telescopul spațial James Webb, în ceea ce privește capacitățile lor. Lansarea și funcționarea lor ar putea fi evenimente majore în astronomie în următoarele decenii. Oamenii de știință dezvoltă de asemenea noi misiuni, cum ar fi sistemele de monitorizare a exoplanetelor bazate pe laser, care ar putea îmbunătăți acuratețea observațiilor și accelera procesul de explorare. Se așteaptă ca tehnologia laser nu numai să îmbunătățească rezoluția imaginilor exoplanetelor, ci și să permită descoperirea de noi exoplanete ascunse de telescoapele actuale. Nave spațiale și colonizare. Odată cu progresele tehnologice, colonizarea exoplanetelor ar putea deveni realitate. Deși acesta este mai degrabă un obiectiv, concepte pentru misiuni în spațiul cosmic și nave spațiale reutilizabile, capabile să transporte oameni pe planete îndepărtate, sunt deja în curs de dezvoltare. Programul Mars One și alte proiecte de creare a unor colonii sustenabile pe Marte sau pe Lună ar putea fi primii pași în explorarea altor lumi și în pregătirea unor misiuni de colonizare a exoplanetelor la scară mai mare. Chloe, pentru cercetarea ESOP, cunoaște limitările asociate cu raza de zbor, resursele și timpul. Dacă vrem să ajungem la exoplanete aflate la mai mult de 100 de ani lumină distanță, va trebui să dezvoltăm tehnologii complet noi pentru a depăși astfel de distanțe colosale. O astfel de soluție ar putea fi utilizarea unor motoare nucleare puternice. Proiectul BRE-STARS, de exemplu, prevede utilizarea laserelor pentru a accelera nave spațiale mici la viteze apropiate de viteza luminii. Acest lucru le va permite să ajungă la stelele din apropiere în câteva decenii ale viitorului. Pe măsură ce tehnologia avansează, astfel de proiecte ar putea deveni esențiale pentru explorarea exoplanetelor situate la distanțe dincolo de raza de acțiune a rachetelor actuale. În plus, crearea de biosfere autonome pentru a susține viața pe exoplanete va fi un pas esențial. Astfel de sisteme vor include nu numai resursele necesare pentru respirație și nutriție, ci și sisteme tehnologice pentru reciclarea deșeurilor, făcând coloniile sustenabile și independente de Pământ. Cercetările actuale arată deja că crearea de biosfere sustenabile, folosind ecosisteme închise și tehnologii de inteligență artificială, ar putea fi un pas cheie către explorarea altor lumi. Spațiul ca resursă a viitorului.
Explorarea exoplanetelor deschide noi oportunități pentru exploatarea resurselor spațiale, cum ar fi mineralele, metalele rare și alte elemente care ar putea fi utile pentru dezvoltarea tehnologică pe Pământ. Exoplanetele, la fel ca asteroizii, ar putea deveni obiecte care ar putea ajuta la rezolvarea problemelor de resurse de pe Pământ în viitor. În plus, energia spațială ar putea deveni un domeniu crucial. Pentru dezvoltarea viitoare a umanității, valorificarea energiei stelare, atât solare cât și nucleare, ar putea oferi umanității surse de energie practic nelimitate. Există astăzi tehnologii pentru stații solare spațiale care pot colecta energia solară în spațiu și o pot transmite pe Pământ folosind lasere sau microunde. Capitolul de concluzie. Căutăm o nouă casă. De ce are nevoie omenirea de acest lucru? Concluzie privind importanța căutării exoplanetelor. Timp de secole, omenirea a fost condusă de dorința de a explora necunoscutul, străduindu-se să înțeleagă locul său în vasta întindere a Universului. Spațiul a rămas întotdeauna un simbol al posibilităților nelimitate, al misterului și al viitorului. Cu toate acestea, în ciuda tuturor progreselor științei și tehnologiei, Pământul rămâne singura casă a omenirii, iar acest fapt face ca căutarea de noi lumi, exoplanete care ar putea fi locuibile, să fie crucială. Motivele pentru care trebuie să căutăm o a doua casă depășesc simpla curiozitate științifică. Aceasta este o chestiune de stabilitate pe termen lung și de viitorul umanității. Supraviețuirea umanității în condițiile Pământului nu este o casă eternă pentru civilizația umană. Planeta este susceptibilă la dezastre naturale, schimbări climatice și amenințări din partea factorilor externi, cum ar fi asteroizii și cometele. Chiar și în cel mai bun scenariu, omenirea nu se poate baza exclusiv pe Pământ, deoarece resursele sale sunt limitate, iar condițiile pentru viață pe Pământ ar putea deveni nefavorabile în sute sau mii de ani. Prin urmare, căutarea exoplanetelor, care ar putea reprezenta un progres tehnologic și științific pentru continuarea existenței umanității, este crucială. Căutarea exoplanetelor și explorarea spațiului nu numai că vor deschide noi posibilități de locuire, dar vor duce și la progrese tehnologice care vor ajuta la rezolvarea multora dintre problemele Pământului. De exemplu, tehnologiile dezvoltate pentru terraformare sau colonizare ar putea fi utilizate pentru a rezolva problemele de mediu și energetice de pe planeta noastră. Dezvoltarea de noi surse de energie, cum ar fi energia solară spațială, va îmbunătăți viața pe Pământ, iar exoplanetele vor deveni o nouă sursă de materiale rare și esențiale. În plus, studiul exoplanetelor va contribui la aprofundarea înțelegerii noastre asupra cosmologiei, astrofizicii și biologiei. Aceste cunoștințe ar putea schimba percepția noastră asupra vieții și a locului nostru în univers și ne-ar putea permite să dezvoltăm metode mai eficiente pentru combaterea problemelor de mediu, cum ar fi schimbările climatice și epuizarea resurselor. Ce va aduce umanității explorarea altor planete? Resurse și bogăție. Exoplanetele și alte corpuri cerești ar putea deveni o sursă inepuizabilă de resurse. Exploatarea asteroizilor și a exoplanetelor va oferi omenirii minerale și metale care devin din ce în ce mai valoroase, rare și scumpe pe Pământ. Acest lucru ar putea juca un rol cheie în industrializarea viitoare, permițând creșterea economică și dezvoltarea durabilă, o nouă înțelegere a vieții și noi orizonturi pentru biologie. Vom studia cum poate exista viața în condiții diferite de cele de pe Pământ și poate vom descoperi noi forme de viață pe care nu ni le-am imaginat niciodată. Acest lucru ne va extinde înțelegerea posibilităților vieții în alte părți ale Universului și va deschide noi abordări în biotehnologie, extinzându-ne orizonturile. În căutarea exoplanetelor, omenirea va descoperi noi lumi și oportunități.
Acest lucru nu numai că ne va ajuta să ne asigurăm supraviețuirea, dar va duce și la schimbări culturale și filosofice. Extinderea orizonturilor poate ajuta oamenii să depășească problemele pământești, cum ar fi conflictele politice și sociale, permițându-ne să ne concentrăm asupra modului în care supraviețuirea și dezvoltarea civilizației stimulează cooperarea internațională. Colonizarea exoplanetelor și explorarea spațiului vor necesita cooperare internațională și schimb de cunoștințe. Procesul de explorare a altor lumi va fi prea complex pentru orice națiune, iar eforturile globale de a stabili standarde comune ar putea pune bazele unei ordini mondiale mai pașnice și mai sustenabile. Riscuri și provocări. Deși căutarea și colonizarea exoplanetelor promit perspective promițătoare, acestea sunt asociate și cu o serie de riscuri și probleme. Trebuie luate în considerare următoarele aspecte. Riscuri de mediu și etice. Ecosistemele necunoscute pot fi fragile, iar interferența cu dezvoltarea lor naturală poate duce la distrugerea ecosistemului și la dispariția formelor de viață potențiale. Este necesar să se dezvolte standarde etice care să protejeze ecosistemele exoplanetelor și să prevină impacturile nedorite. Probleme tehnice și biologice. Călătoriile spațiale pe termen lung și colonizarea exoplanetelor, precum și probleme biologice, cum ar fi susținerea vieții, protecția împotriva radiațiilor, crearea unor ecosisteme durabile și asigurarea siguranței coloniilor împotriva amenințărilor externe. Aceste sarcini se pot dovedi a fi mult mai dificile decât presupunem. Probleme sociale și culturale în dezvoltarea exoplanetelor și probleme culturale asociate cu nevoia oamenilor de a se adapta la noile condiții. Cum vor fi organizate noile societăți? Ce sisteme vor fi cele mai eficiente în crearea unor comunități stabile și juste în condițiile noilor lumi? Aceste probleme vor necesita o abordare atentă a planificării coloniilor și a viitoarei structuri sociale a gândirii. Căutarea și colonizarea exoplanetelor nu este doar un proces științific, ci și un obiectiv strategic crucial pentru umanitate în fața amenințărilor globale la adresa Pământului, cum ar fi schimbările climatice, dezastrele naturale și potențialele catastrofe provocate de om. Este esențial să existe un plan B pentru supraviețuirea și dezvoltarea durabilă a civilizației, iar exoplanetele ar putea deveni acel plan, iar cercetarea care vizează găsirea unor planete locuibile ar putea fi un pas către o nouă eră pentru umanitate. Această cale nu va fi ușoară. Va necesita eforturi considerabile, resurse și progrese științifice, dar poate că găsirea unei a doua case pentru umanitate va fi un obiectiv care nu numai că ne va salva, ci va și inaugura o nouă eră de explorare, ducând la schimbări care vor altera pentru totdeauna înțelegerea noastră despre univers și locul nostru în el. În cele din urmă, căutarea noastră pentru o a doua casă nu este doar o chestiune de supraviețuire, ci și o dorință de a crește în cunoștințe și de a explora noi orizonturi. Pe măsură ce descoperim și explorăm noi exoplanete, nu numai că vom înainta spre viitor, dar vom învăța și să apreciem pământul nostru natal și să căutăm modalități de a-l păstra pentru generațiile viitoare. Vă mulțumim pentru atenție! Abonați-vă la canalul Somn cu Istorie și dați like pentru a vă cufunda alături de noi într-o lume a cunoașterii și misterului. Pe data viitoare!